Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Iată, ne ajungi la pădure, un loc minunat în care poți respira aer proaspăt și te poți bucura de o oază de liniște. Atunci când auzi păsărelele, ia auzi ce frumos aude. Dar astăzi la pădure nu vom culege nici frași și mure, pentru că încă nu este sezonul. Nu am venit nici după ciuperci, în schimb am venit să recoltăm o plantă, pentru că în special pe aici o găsim, pe la pădure. O plantă care ne va fi de ajutor în prepararea unei soluții, dacă aș putea spune eu, minune, folosită în general în combaterea unei probleme foarte des întâlnite în grădinile unora, și anume bășicarea frunzelor la specia piersică. Așa cum v-am spus într-un material anterior, cunosc o tehnică prin care putem combate această boală într-un mod foarte eficient, o putem ține sub control și o putem înlătura sau îndepărta din grădinile noastre ușor, ușor, treptat în timp, dacă vom proceda corect. Și astăzi am venit, sau în acest moment am venit să luăm primul ingredient pentru această soluție, pentru că este o soluție formată din 3 ingrediente și imediat după ce vom recolta planta, vă voi arăta ce trebuie să faceți și vă voi da toate detaliile pentru a vedea rezultatul, pentru a pune în practică și a face tot ce vă stă în putință să scăpați de această durere de cap, numită generic bășicarea frunzelor. În general, această plantă ați mai întâlnit-o în materialele mele, v-am mai spus despre ea. Aceasta crește în zone umede și în special în buza pădurii. Nu prea aveți cum să o confundați, mai are o soră care este toxică, dar aceea crește în general în zone mlăștinoase. În schimb, aceasta de aici, unde mergem noi să o recoltăm, este cu siguranță 100% naturală și nu face rău. Despre ce este vorba? Haideți să întoarcem camera și să vă arăt imediat, pentru că este foarte simplu. Ia să vedem. Aceasta este. V-ați mai întâlnit cu ea în materialele mele și anume coada calului. Primul ingredient pentru soluția noastră este această plantă, deoarece ea conține o cantitate foarte mare de siliciu, ușor, pe care o putem extrage ușor din ea, atât prin decoct cât și prin macerat, iar acest siliciu acționează direct la nivel molecular asupra plantelor, nu numai a pomilor, și le dezvoltă foarte mult imunitatea. Totodată are niște proprietăți antifungice extraordinare și în combinație cu alte soluții dă un randament extraordinar, mai ales în această boală numită bășicarea frunzelor. Haideți să o culegem, pentru că avem nevoie de minim 1 kg din această plantă și să vedem despre ce este vorba mai departe. O puteți întâlni și cu sămânță, o eliminați. Culegeți în special plante crude, da? Plante curate. Gata, am reușit. Am cules în jur de 1 kg de plantă, iar pentru cei ce nu o cunosc exact, haideți să o detaliem puțin pentru a identifica mai bine. În general poate crește individual, așa cum este aici, sau dacă nu, poate crește în buchetare. Da? Are o tulpină principală cu niște piramide de culoare maro, dacă aș putea spune, în jurul căruia întâlnim un inel de vegetație, format din niște perișori, ușor abrazivi dacă mergem din vârful lor către interior. Deci dacă facem așa cu mâna sau cu degetul spre interior, vom simți că sunt abrazivi. O plantă foarte sensibilă, care se rupe foarte ușor, vedeți? Și care crește în general, așa cum v-am spus, pe margini de păduri, pe margini de drumuri, în zone în care întâlnim umiditate în special. Am venit în acest loc pentru că de aici culeg o sumedenie de plante medicinale, printre care și această coada calului. Dragilor, iată ne ajung și acasă cu această plantă minune, din punctul meu de vedere, coada calului, o plantă care nu este foarte folosită în culturile bio decât de adevărații cunoscători, însă o plantă care este de un real ajutor atât în grădina de legume, cât și în cultura pomilor, în diferite tratamente pe care le facem, dar este și o plantă medicinală cu niște proprietăți uimitoare. Ea a fost testată pe culturi întregi,
se folosește foarte des în culturile bio și are niște proprietăți uimitoare. Țineți cont că această soluție pe care o să vă prezint eu în materialul de azi este foarte bună și combate cu siguranță bășicarea frunzelor și tehnica în sine pe care o să vă prezint. Și chiar aștept în comentarii părerea voastră după ce o să vedeți rezultatul. Și vă spun că este mult mai bun față de toate chimicalele pe care le puteți folosi, dar o puteți folosi și la pomi, pentru că combate făinarea, combate rapă, combate o grămadă de boli fungice la toți pomii, la arbuși și așa mai departe și este foarte eficientă. Eu o prepar azi nu numai ca să vă arăt dumneavoastră, ci o să-mi stropesc pomii. Este unul dintre primele tratamente pe care eu îl fac la pomii mei. Dar ce să o mai lungim? Această plantă este nevoie, în prima fază, să o punem în 3 litri de apă și să o punem la fiert. Da? O vom fierbe până... Adică va sta așa cum se spune, în clocot, când fierbe apa, până la 5 minute, după care o să lăsăm să se răcească această plămădală pe care o facem noi. Este nevoie cam, eu folosesc în jur între 800 de grame și 1 kilogram de plantă, deci cam acolo. Cred că puteți folosi și mai mult, nu este o problemă, n-am testat, de ce să spun, aceasta este cantitatea pe care merg eu. Dar uneori substanțele acestea bio, soluțiile bio, nu trebuie să fie neapărat exact ca la carte. Adică nu avem, la fel ca la substanțele chimice, ceva exact. 13 grame cu 10 litri de apă și așa mai departe. Adică putem avea o marjă de 10-15% fără probleme. Așa. Cam asta este până acum. Mergem și o punem la fiert. O lăsăm minim 5 minute să fiarbă. Între timp, nu știu dacă ați văzut încă materialul, dar cu siguranță îl veți vedea, am avut la plămădit un macerat, care este compus la fel din coada calului, dar și cu un ingredient pe care îl știe toată lumea, și anume urzica. Haideți să schimbăm camera. Uitați-l, aici este. Ia să vedem. Este pregătit cu siguranță. Mirase foarte tare, să iau un lemn, ceva să verific. Așa. Și dacă... Da, este pregătit. Vedeți că are o consistență lăptoasă. Miroase destul de urât. Voi selecta și voi lua din el 1 litru din acest macerat, pe care îl voi folosi în combinație cu acel decoct pe care îl facem acum și cu o altă substanță. Am adus un alt recipient și o să iau din acest macerat. Noi o să avem nevoie de 1 litru, pentru că o să vă arăt o concentrație pentru 10 litri de apă. O să facem soluția aceasta. Bineînțeles că o să o strecurăm mai târziu. Acest macerat, aveți grijă că miroase foarte urât. Este o adevărată problemă cu el. După cum vedeți, soluția noastră deja fierbe. O lăsați între 5 și 10 minute la fiert, după care opriți focul și o lăsați la răcit. Așa cum fac și eu. Iar acum, dragilor, până îi se răcește acel decoct, acel ceai, că de fapt de drept vorbim despre un ceai, pentru a putea prepara soluția în sine și a vă da toate detaliile, haideți să discutăm puțin despre această boală la pomi, bășicarea frunzelor, care atacă în special persicul și nectarinul. La nectarin face dezastru total, dacă aș putea spune așa, afectând până la 90% din partea vegetativă a pomului. Într-adevăr, această boală atacă mai mult lăstarii tineri și frunzele, fructele mai puțin, dacă aș putea spune așa. Iar toate bolile acestea pe care le întâlnim la pomi sunt provocate de fungi, adică de ciuperci. Iar bășicarea frunzelor nu este nimic altceva decât tot o ciupercă, taprina. Nu intrăm în detalii academici pentru că nu să înțelegem nimic. Este o ciupercă ce trăiește pe lăstarii tineri și pe frunzele pomului. Ea, ca orice ciupercă, se dezvoltă printr-un miceliu secundar și primar. Nu intrăm nici aici în detalii. Ideea este că ea supraviețuiește din an în an pe lăstarii tineri care au fost atacați anul anterior sau pe resturile vegetale care au căzut efectiv sau pe suprafața solului în toamna precedentă atacului. Acești spori, aflându-se la nivelul mugurilor tineri, în momentul în care acești muguri încep să crape,
atunci începe și ciclul lor de viață de a dezvolta acel miceliu și de a ataca planta în sine. Condiții favorabile, aș putea spune că sunt primăvara și atunci atacurile sunt cele mai mari. Pentru că, așa cum știți, ciupercile apar după ploaie, nu? Primăvara întâlnim temperaturi mai scăzute, până în 20 de grade, și o umiditate mai mare din cauza precipitațiilor, dar și din cauza evaporării apei din sol, condensului care se formează primăvara, fiind acele diferențe de temperatură între noapte și zi. Iar acest lucru favorizează apariția ciupercii. Iar ea va începe să vă atace pom. În cea de-a doua perioadă a anului, adică după sfârșitul lunii mai-iunie, când temperaturile trec de 30 de grade, nu mai reprezintă un mediu favorabil pentru această ciupercă, pentru că temperaturile sunt mai ridicate, iar umiditatea este mai scăzută. Iar condițiile de mediu pentru ele, pentru dezvoltarea acestei ciuperci, nu mai sunt unele favorabile. Și tocmai de aceea o să întâlnim cele mai mari atacuri, exact începând cu dezmugurirea, fie că vorbim de mugurii floriferi, fie că vorbim de mugurii vegetativi, atunci miceliul se dezvoltă, iar plantele noastre, pomii noștri, sunt afectați. Și tocmai de aceea, soluția pe care o să vă prezint azi este bine să o folosiți încă de la dezmugurirea primilor muguri. Adică veți face stropiri treptat odată la o săptămână, cam la 7 zile, veți stropi continuu cu soluția pe care vă prezint eu, pentru că nu face niciun rău pomului până undeva spre finele lunii mai. Această soluție pe care o prezint eu lucrează și acționează la nivel celular și o să vă spun în ultima parte a videoclipului exact cum atacă ea această ciupercă. Fungicidele, teoretic, resping, au rolul de repelenți sau de a crea un mediu nefavorabil dezvoltării micelului ciupercilor, astfel încât ca pomul dumneavoastră să se infecteze. Pe lângă această soluție bio pe care vă dau eu, mai sunt și alte soluții mecanice pe care le faceți și pe care trebuie să le aveți în vedere. Încă din acest moment de când vedeți acest videoclip și încă dinainte de a prepara soluția sau în momentul preparării soluției, mergeți în pomii dumneavoastră și pe cât posibil recoltați, rupeți toate frunzele care sunt afectate de bășicare sau care au semne de bășicare. Le puneți într-un recipient și mergeți și le duceți departe, le dați foc, nu știu, faceți ce vreți cu ele, pentru că acolo trăiesc sporii acestei ciuperci. Chiar dacă pomul va rămâne în totalitate mai chelit, nu este nicio problemă ceea ce faceți dumneavoastră, pentru că este foarte important. După aceea, puteți veni cu un amendament bio, sub formă de macerat de urzică, ca îngrășământ la pom, destul de consistent, pentru că el este bogat în azot și va stimula creșterea unor păzi vegetative noi, care vor prinde al doilea sezon de vegetație al pomului, adică atunci când temperaturile sunt ridicate, iar pomul dumneavoastră nu va fi afectat. Deci folosim îngrășăminte pe bază de azot, udăm pomul din abundență pentru a-l stimula și a-l ajuta și recoltăm toate cele frunze și toți acei lăstari bolnavi și ducem cât se poate departe. După care mergem cu această soluție să stropim odată la 7 zile, primele stropiri la 7 zile, după aceea facem rapel la 14, respectiv la 21 de zile, iar acest lucru, această acțiune mecanică de care v-am spus eu, coroborată cu soluția pe care o să vă dau, va face un lucru minunat pomului și o să vedeți că dă un randament mult mai bun decât unele substanțe chimice. Aș recomanda, după ce se termină recoltarea fructelor la piersic și la nectarin, totuși să mergeți și să stropiți, să faceți o îmbăiere a pomului cu un fungicid pe bază de cupru. Aici sunt de acord, pentru protejare și pentru a scoate această ciupercă din vegetația pomului. Primăvara de vreme, înainte de dezmugurit, pentru că nu găsiți nici plantele respective, la fel puteți să veniți cu un fungicid pe bază de cupru la pomul respectiv și acest lucru va ajuta. Asta veți face 1-2 ani până veți vindeca pomul. După aceea, după ce stârpiți ciuperca, nu va mai fi o problemă. Sper că s-a răcit de coctul nostru. Haideți să mergem să preparăm soluția și după aceea să vă spun cum să o folosiți pentru a avea un succes maxim. Iar acum, dragilor, haideți să pregătim substanța în sine, soluția în sine, da? Aveți nevoie de un recipient care să aibă 10 litri. Dumneavoastră puteți face o diluție mai mare sau mai mică. Eu vă dau rețeta pentru 10 litri. Pompa mea măsoară 9 litri și jumătate și după ea mă ghidez. Este gradată, nu am foarte mulți pomi în grădină și pot să o folosesc fără probleme pe acesta. Și primul lucru pe care îl vom face va fi să punem 1 litru de macerat de urzică și coada calului. Am un videoclip pe canalul meu. Dacă încă nu este publicat, îl voi publica după acest videoclip și veți vedea exact despre ce este vorba. Este un fungicid foarte puternic, testat în urmă pe parcursul a câtorva ani anterior și are niște rezultate excepționale. Și primul lucru pe care îl fac este să pun 1 litru din această
în acest macerat, dar bineînțeles va trebui să-l strecurați, că altfel nu veți putea să-l măsurați și să îl dați cu pompa. Acum că săriți și puneți 1 litru și 200 de mililitri sau 1 litru și 100 de mililitri, nu e nicio problemă. Eu respect rețeta pentru că am făcut tot felul de teste și cam aceasta a fost diluția cu cele mai bune rezultate. Mai verific din când în când microfonul pentru că din cauza vocii nu pot să vorbesc foarte tare și a fost nevoie să folosesc un microfon pentru a ne înțelege. După ce am diluat acest macerat, care este un fungicid, așa cum am spus, foarte puternic și este bun pentru legume, pentru pomi, pentru orice în grădina dumneavoastră, urmează să punem, înainte de acel decoct, substanța aceea minune, de care vă spuneam eu, o substanță albă, lăptoasă și care este nimic altceva decât laptele, pentru că știți că laptele are niște proprietăți fungice uimitoare. Ia vedem, este bun? Doamne, ce bun e! Este lapte 100% natural de la văcuțele din zonă. Dacă nu aveți unul de la văcuțe, puteți să luați unul din comerț, dar să luați pe cel mai gras, pe cel de 3,5. Și peste acest litru de macerat mai pun 1 litru de lapte. O să vă explic la finalul materialului cum anume acționează și de ce facem combinație dintre aceste substanțe. Mă iertați, nu pot să mă abțin. Este uimitor. Maceratul, când va fi gata, îl veți simți după miros. Nu vă speriați, miroase îngrozitor, dar este și foarte eficient. Iar la urmă vom mai pune 1 litru din acel decoct, din acel ceai. S-a răcit, mă duc să-l aduc. Gata, a venit și decoctul. Mă scuzați că stau pe aici în genunchi și fac diluția asta în grădină, dar miroase foarte tare maceratul ăsta și dacă îl scăpați pe terasă sau pe unde pregătiți ceva, vă va deranja mirosul. Așa că cel mai bine e să mergeți într-un spațiu verde. Și așa cum am spus, încă 1 litru din acest decoct. Gata. Mie mi-a mai rămas pentru că am nevoie de mai multă să stropesc. După care completați până la 10 litri cu apă. Că e de la robinet, că e de ploaie, că e de care vreți dumneavoastră, nici o problemă. Din contră, mai bună cea de la robinet pentru că are și ceva clor în ea, chiar dacă se evaporă repede și acela este tot un antifungic. Așa că vom merge să completăm cu apă. Înainte de toate să vă arăt, avem aici 3 litri, da? Se observă? Și cu această substanță, dragilor, formată dintr-un litru de macerat de urzică și coada calului, dintr-un litru de lapte dulce și dintr-un litru de decot de coada calului, mergeți și stropiți-vă pomi, piersicii, nectarinii, dar și caișii, și merii, și prunii, și orice vreți dumneavoastră, pentru că din punctul meu de vedere și în urma studiilor, ceea ce am cercetat și ceea ce am văzut, dă un randament uimitor. În primul rând, în combaterea acestei ciuperci care provoacă bășicarea frunzelor, dar totodată este foarte eficient pentru toate bolile fungice care sunt provocate la pomii fructiferi. Nu l-am testat prea mult pe grădina de legume, pentru că acolo am alte substanțe pe care vi le-am prezentat deja, dar vă garantez că dacă faceți ceea ce vă spun eu, cu siguranță, într-un an, 2, 3, veți scăpa total de micelul acestor ciuperci. Dacă sunteți în momentul în care, în prezent, pomul dumneavoastră este deja infectat, mergeți înainte de stropire și recoltați pe cât posibil toți lăstarii și toate frunzele afectate. Le puneți într-o găleată, le duceți cât mai departe, le dați foc, faceți ce vreți dumneavoastră. Astfel veți elibera pomul de micel, chiar dacă îl cheliți în mare parte. După aceea, veniți și stropiți cu această soluție o dată la 7 zile. De 2-3 ori, după care faceți o repetare la 21 de zile. Miroase puțin, asta este. Între timp, puneți macerat de urzică la tulpina pomului din abundență. Faceți diluția cu mai multă apă și dați totodată și apă suficientă. Și astfel pomul dumneavoastră va intra într-un nou ciclu vegetativ, exact în momentul în care temperatura și normele climatice, microclimatul necesar dezvoltării
acestei ciuperci a bășicării nu mai este unul propice, pentru că ea de la 30 de grade încolo începe să stopeze dezvoltarea, adică pur și simplu se autodistruge. Iar prin această chestie, din ce în ce mai puțini spori vor fi prezenți pe mugurii dumneavoastră, pe blăstarii dumneavoastră, pe pomii dumneavoastră și într-o perioadă de 1, 2 până la 3 ani veți distruge total acest miceliu, acești spori ai bășicării frunzelor. Și nu îi vom mai avea în grădină și nu vă va mai ataca grădina. O să vedeți că dă un succes garantat, dacă aș putea spune eu așa. Și în urma a multor observații și multă colaborare cu câțiva colegi de-ai mei, am observat că această tehnică funcționează de minune. Eu nu am un piersic sau un nectarin să vă arăt pe el, pentru că altitudinea, clima și condițiile de mediu din zona în care locuiesc eu sau din zona unde fac aceste materiale nu permite dezvoltarea lor foarte eficientă și de aceea nu îi țin în grădină. Dar eu o stropesc cu această substanță la toți pomii mei fructiferi, la arbuști, pentru că este foarte eficient, așa cum v-am spus, în combaterea tuturor bolilor fungice. Iar acum, haideți să vă spun și cum funcționează. Păi, în primul rând, laptele conține lactoferoză. Acest element, prin momentul în care el pe frunza respectivă sau pe restul vegetativ începe să se descompună, începe să se altereze, va acționa direct asupra micelului ciupercii și va crea un mediu nepropice dezvoltării acesteia. După aceea, coada calului. De ce coada calului? Și în maceratul de urzică și în decoctul pe care l-am avut. Coada calului conține siliciu și este demonstrat în cultura bio că siliciu acționează direct molecular la nivelul plantei și întărește imunitatea pomului. Adică el va putea să lupte efectiv, pentru că orice plantă vie are un sistem de apărare împotriva bolilor, dăunătorilor și așa mai departe. Și acest lucru întărește efectiv planta și luptă împotriva tuturor dăunătorilor sau tuturor fungilor. Ca să nu mai spun că mai are și alte substanțe care sunt de asemenea foarte importante și au rol de antifungic, anti-dezvoltare a ciupercilor. Și după aceea a venit cu maceratul de urzică, pe care să știe că elimină niște enzime care distrug micelul ciupercilor și este un fungicid foarte puternic, dar totodată ajută foliar și la regenerarea pomului, la dezvoltarea părții vegetative și astfel va crea un oarecare dezechilibru. Toate aceste substanțe au niște proprietăți extraordinare, aș putea spune că sunt top substanțe antifungice, dar totodată au rolul și de a crește imunitatea plantelor și totodată de a le stimula creșterea. Iar ceea ce ne interesează pe noi este să îndepărtăm, să stopăm dezvoltarea ciupercii și să o îndepărtăm din pomul nostru și să ne bazăm pe imunitatea pomului și pe o creștere vegetativă nouă, lipsită de acest miceliu, atât secundar cât și primar, lipsită de sporii care sunt în coronamentul pomului și care rămân peste an și astfel noi vom putea îndepărta ciuperca. Este o specie, cu cât o culești, cu cât o distrugi mai mult, cu atât va dispărea mai repede. Și de aceea această substanță este foarte eficientă. Faceți ce v-am spus eu și testați. Nu aveți nimic de pierdut, dar eu vă asigur că va da un randament uimitor. Iar până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune. Momentan am pregătit această substanță pentru a vă prezenta dumneavoastră și mă bucur că pot face chestia asta și după ceva ani de observații, de studiu și de cercetare am observat că este uimitoare și așa vă sfătuiesc și pe dumneavoastră să faceți. Nu este obligatoriu să puneți în practică tot ceea ce vă arăt eu. Încercați pe un pom, încercați când vă prezint la legume, încercați pe câțiva indivizi. Observați rezultatele și dacă vă convine, puneți în practică. Dacă nu, nicio problemă, ce ați pierdut? 5 minute, 10 minute de atâta timp cât m-ați urmărit pe mine. Dar eu vă asigur că este bine să mâncăm sănătos, să trăim sănătos și să trăim în armonie cu mediul. Vedeți, nu-mi trebuie mască, nu-mi trebuie mănuși, nu-mi trebuie nimic. Este ok. Până la următorul videoclip vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine. Iar eu până atunci merg să-mi stropesc pomișorii, pentru că, așa cum v-am spus, este foarte eficientă împotriva mult mai multor boli fungice.